Salutare și bun venit! Astăzi o să tragem un pic cortina tehnologiei moderne și o să ne uităm la un erou, unul nevăzut, dar absolut esențial. Motorul electric de curent alternativ. Poate că nu ne stă gândul la el în fiecare zi, dar credeți-mă, dispozitivul ăsta este fără niciun dubiu calul de povară al lumii în care trăim. Uite, o să începem direct cu o cifră care s-ar putea să schimbe un pic perspectiva. Priviți numărul ăsta. Între 70 și, 80% din toată, dar absolut toată energia electrică produsă la nivel global, e bine, e transformată în mișcare, în lucru mecanic, fix de motoarele astea. E pur și simplu uluitor. O statistică ce ne arată de fapt cât de dependenți suntem de ele. Și unde se ascunde toată puterea asta de fapt? Păi, răspunsul e simplu. Absolut peste tot. De la pompele alea masive care ne aduc apa în casă, la ventilatoarele care ne răcoresc vara, la lifturile care ne urcă zeci de etaje și, bineînțeles, la mașinile electrice și la cam tot ce avem prin bucătărie. Motorul ăsta e practic coloana vertebrală a oricărei industrie și a confortului nostru de zi cu zi. Ok, deci cum funcționează magia asta? Cum se poate ca niște simple fire și un curent electric să se transforme în forța aia mecanică care la propriu învârte lumea? Hai să vedem. Păi totul începe cu o definiție ca să fim pe aceeași pagină. Motorul asincron, căruia îi se mai spune și motor cu inducție, e o mașinărie al cărei singur scop este ăsta. Ia energia electrică, să zicem de la priză, și o transformă în mișcare de rotație. Simplu. Iar cuvântul cheie pe care trebuie să-l reținem este inducție. Procesul ăsta, chiar dacă pare super complex la prima vedere, poate fi redus la 3 pași destul de simpli. Pasul 1, curentul alternativ intră în partea fixă a motorului care se cheamă stator. Apoi, pasul 2, curentul ăsta creează un câmp magnetic care practic se învârte. Și în final, pasul 3, câmpul ăsta magnetic rotativ convinge partea mobilă, adică rotorul, să se ia după el. E ca o cursă de urmărire, dacă vreți. Și uite așa ajungem chiar la inima conceptului, la chestia aia care face motorul ăsta atât de special. Vedeți, cuvântul asincron tocmai asta înseamnă, că urmărirea aia de care vorbeam nu e perfectă. Rotorul este mereu, dar absolut mereu, cu un pas în urmă. Ok? Și ce e cu adevărat interesant e să le punem față în față. La un motor sincron, rotorul se învârte cu exact aceeași viteză ca și câmpul magnetic. Sunt perfect aliniate, ca două rotițe într-un ces. Dar, la motorul nostru, cel asincron, rotorul e întotdeauna un picuț mai lent. Iar diferența asta mică, dar absolut esențială, de viteză, poartă un nume: alunecare. Și acum, întrebarea logică, nu? De ce? De ce e condamnat rotorul ăsta să fie mereu în urmă? De ce nu poate să prindă niciodată din urmă câmpul magnetic? Ei bine, aici vine partea genială. Răspunsul este un paradox de o eleganță incredibilă. Motorul funcționează tocmai pentru că rotorul nu prinde din urmă câmpul. Să ne imaginăm o secundă, prin absurd, care atinge aceeași viteză. Ce s-ar întâmpla? Diferența dintre ele ar deveni zero. Fără diferență, gata cu inducția electromagnetică. Fără inducție, gata cu forța. Și fără forță, rotorul ar încetini. Deci, ca să poată continua să funcționeze, el trebuie să piardă cursa asta în permanență. E genial. Iar principiul ăsta genial nu se aplică doar unui singur tip, ci unei întregi familii de motoare. Cel mai comun e cel cu rotor în colivie de veveriță, e super robust, ieftin, nu prea necesită întreținere, deci perfect pentru chestii gen pompe sau ventilatoare. Apoi avem varianta cu rotor bobinat, care e pentru aplicații grele, macarale, lifturi, concasoare, unde e nevoie de multă forță la pornire. Și, desigur, motorul monofazat, cel pe care îl avem practic cu toții acasă, în frigidere, mașini de spălat și alte electrocasnice. Bun, acum că am înțeles cum funcționează, haideți să vedem cum reușim să controlăm aceste motoare, care pot fi foarte puternice, cum le îmblânzim în era modernă ca să fie mai eficiente și mai versatile. Să pornești un motor mare poate fi un șoc serios pentru rețeaua electrică. Ca să prevenim asta, folosim diverse metode de pornire, să zicem, mai blânde. Cele clasice, cum ar fi starterul stea-triunghi, practic limitează curentul la început. Cele mai moderne, soft starterele, oferă o pornire și mai lină ca o rampă. E ca și cum ai vrea să eviți șocul ăla hidraulic, lovitura de berbec într-o conductă de apă când pornește o pompă. Practic protejezi tot sistemul de șocuri mecanice. Însă
Adevărata revoluție în controlul motoarelor a venit odată cu dispozitivul ăsta, convertizorul de frecvență sau VFD, cum îi se spune pe scurt. Ăsta e, ca să înțelegem mai bine, creierul modern al motorului. El îi permite să-și schimbe viteza și cuplul cu o precizie fantastică pentru că ajustează frecvența și tensiunea curentului care îl alimentează. E control total. Și care e impactul în lumea reală? Ei bine, priviți cifra asta. În aplicații cum ar fi pompele sau ventilatoarele, unde nu ai nevoie să meargă la capacitate maximă tot timpul, un VFD poate aduce economii de energie de până la 60%. E o transformare absolut uriașă când vine vorba de eficiență energetică. Impactul asupra costurilor și, desigur, asupra mediului e masiv. Deci, hai să recapitulăm rapid ideile principale. 1. Motoarele asincrone domină categoric lumea industrială pentru că sunt simple, robuste și ieftine. 2. Secretul lor stă în paradoxul ăla superb numit alunecare, faptul că trebuie să fie mereu un pic în urmă ca să poată funcționa. Și 3. În zilele noastre, tehnologia asta modernă, VFD-urile, le-a transformat în niște unelte super precise și, cel mai important, incredibil de eficiente energetic. Și toate astea ne lasă cu o întrebare finală de gândire. Designul ăsta, conceput acum mai bine de 100 de ani, este și astăzi regele necontestat al mișcării mecanice. Într-o lume unde tehnologia se schimbă de la o zi la alta, longevitatea lui e pur și simplu remarcabilă. Și atunci întrebarea e, pentru cât timp va mai domni?